ziua lume, eu sunt aici cu Lorin și astăzi o să filmăm Minecraft. Acum o să intrăm pe lumea mea. Stăm și noi pe WhatsApp, pe Skype, ne vedem. De aici. De aici la friend. Dar stai să mi se încarce mie server. Și o să intri. Să-mi zici că s-a încărcat. Gata. Armură și mie. Da, nu știu când... Aici avem o casă. Nu este atât de frumoasă, dar este pentru doi. Pana la intrat? Da. Yay! Gata, am pe mine armura și săgeți. Da. Și sabii. Îți place schirbeu? Eu sunt tot la fel, nu? Ia de la mine. Nu, ești cu zombie. Da, zic. Mergem să ne plimbăm? Știu ce fac. Ce? Mama, dacă aveam de-alea de tren, făceam carusel. Nu? Și ne plimbăm. Da, nu-i chiar așa. Bă, nu mai fura din chest. Nu e chest asta. Ce mai fura din chest? Trânăcop, 3 paturi, 64 de chesturi, mai mult. La parte, da. Oare supraviețuim cu mâncare? Mai vânăm. Mare. Mai avem multe? Nu prea mai avem. Uite, avem 3 de alea. Avem mult. Alea nu seamănă. Găsim noi. Avem doar mâncare de zombie. Hai la vânătoare. Omor calul acesta urât și căcăcios. Uite, vacă, mă, vacă. Animalul dracule. Vacă, trebuie. Mă să omor porcul acesta. Uite, Tu cu eu stau trebuie să pe lângă casă. Asta pe lângă casă. Ne fugi tu 2 etaje. Bă, unde-i casa? Pe aici. Băi, prost, mai găsesc casa? Înapoi, bă! Uite. Înapoi! Uite că vine acolo. Unde n-ai te duceai? Da, apasă și tu așa! De 2 ori, uite. Ia uite. Și... Bă, ne s-a pasat. Nu te duci, Lorin? Ești în casă? Spargem amândoi. Ia, îl fac. Bă, nu-i sparge în jos. Poți să intre zombie, să facă zombie. Deci, ăsta e primul nostru video cu Minecraft Pocket Edition. Bă, nu mai da. Gata! Gata! Nu mai da.
Te bat! Gata. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. La revedere!